Cody Rhodes a câștigat pentru a doua oară la rând WWE Royal Rumble. Adică omul azi noapte a câștigat și 2024, toate că l-avea pe 2023 câștigându-l. Dar el nu a zis nu, a spus da mă, îl iau și pe 24 la mine, pentru că apoi să-l pierd la WrestleMania împotriva lui Roman Reigns again, adică din nou. Cu toate că acel match era lui CM Punk, nu, îl iau eu, pentru că eu o să termin povestea care nu am terminat-o cu da, bună glumă. Cam asta a spus Cody Rhodes aseară, câștigând Royal Rumble. Toate că, repet, era meciul lui CM Punk, omul s-a întors după 10 ani în WWE și a pierdut Royal Rumble. Cel mai important meci al anului. Bine, unul dintre ele. Cody Rhodes ne-a arătat că se poate câștiga Royal Rumble de 2 ori la rând, alăturându-se lângă colegii lui care au făcut la fel. Hulk Hogan 1990, 1991, Shawn Michaels 1995, 1996, Stone Cold Steve Austin 1997, 1998 și 2001, dar n-a fost consecutiv. Cody Rhodes a făcut istorie 2023-2024. Așa, deci vreau să-mi spuneți și mie părerea voastră despre Cody Rhodes. A meritat să câștige meciul? Pe părerea mea e că nu. Adică am mai văzut, frate, Cody Rhodes sus Roman Reigns. Pe bune! Unde e The Rock? Unde? Whatever. Sau cum le-a să zicem. Dacă v-a plăcut clipul, nu uitați, dați un like, share, subscribe și noi ne auzim la următorul videoclip. Alex Aleru 22. Ciao les.